Bro, chiar suntem cooked. Dacă nu știai deja, Roblox o să aibă un update în 2026 care s-ar putea să te oprească complet din Am mai jucat jocul. O să fie o funcție în care AI-ul îți scanează fața și determină dacă ai peste 13 ani. Iar dacă unii dintre voi nu aveți, mult succes! Te oprește să folosești orice formă de chat. Și chiar să te joci cu prietenii tăi. Dar dacă vrei cu adevărat să supraviețuiești update-ului, uite ce trebuie să faci. Faceți cunoștință cu Persona, aplicația care ajută Roblox să lupte împotriva infracțiunilor. Trebuie să trimiți un scurt videoclip cu fața ta. Nu poți să folosești o poză cu fratele tău mai mare sau cu tatăl tău. Așa că, dacă arătați de parcă tocmai ați ieșit din pântece multă baftă, așa că ține minte pașii ăștia. Intră într-o cameră cu lumină bună, nu arăta de parcă filmezi din podul casei și mai ales fără măști. Așa că salvează videoclipul ăsta cât încă mai poți și trimite-l prietenilor tăi ca să-i avertizezi. Și nu uita să lași un follow ca să vezi când mai postezi ceva despre cum să-ți salvezi jocul tău preferat. Și înainte să zici că lasă că nu o să fie chiar așa rău, gândește-te că asta e doar prima parte a schimbărilor. Roblox vrea să facă platforma cât mai sigură, iar asta înseamnă că vor apărea și mai multe verificări în viitor.